Salutare! Pe 1 decembrie, fostul ministru al economiei a încercat să vorbească de bine România la un post de televiziune și a lăudat infrastructura de internet, care ne plasează în topul tuturor clasamentelor când vine vorba de viteza internetului. Se pare că acest lucru a trigăruit un jurnalist de la Libertatea, care s-a lansat într-o adevărată epopee pe care a livrat-o sub titlu România, țara care se mândrește cu IT-știi, dar în care pică mereu serverele de stat. Link-ul este arhivat în descrierea videoului. În cadrul articolului sunt listate numeroase probleme, de la inabilitatea oamenilor de a obține vouchere prin programul Rabla pentru electrocasnice, atât cel din 2021 cât și cel din 2020, programul IMM Invest, programul Casa Verde din 2019, scandalul faimos al sistemului cardurilor de sănătate, care aproape că a paralizat întreaga industrie medicală în 2019, precum și episodul din aprilie 2018 în care a căzut sistemul informatic al fiscului. Păcat că nu îi putem ura să fie țărâna ușoară acelui sistem informatic și fiscului inclusiv. Alex, cum se face că în țara în care a descălecat IT-ul în spatele blocurilor nu merge bine treaba cu serverele de stat? Păi, Vali, statul n-are niciun motiv să meargă bine treaba. Unu, că nu pot fi îngeri, sunt și ei tot oameni. Doi, dacă merge, nu mai are nimeni nevoie de ei. Pică serverele la firme, la privați? Păi mai pică, dar mult mai puțin. De ce pică mai puțin? Pentru că depinde mulțumirea clienților. Păi în statul, invers. Nu are clienți, are subiecți, are supuși. La modul, dacă nu-ți place, pleacă. Când, de fapt, tocmai agresorul sau aici prostul administrator ar trebui să plece. Statul se hrănește tocmai din nemulțumirea clienților. El trebuie să facă ceva, orice, să fie salvatorul. Și ce salvează? El însuși de obicei se salvează. Punctul 3. Pe la noi, ca și pe la alții, dacă nu cer mereu mai mulți bani sub justificarea siguranței și acoperirii de probleme nesfârșite, cum ții electorat pe statul de plată și cum mai sifonezi niște bani? Mă rog, 4 e cel mai plauzibil, e că statul este incompetent. Dacă ne uităm în articol, problema de care s-a lovit cel mai des este o proastă dimensionare a serviciului și dimensionarea asta proastă, de ce se întâmplă? Pentru că cineva care lucrează la stat își dă cu părerea ori fără să știe ce face, scoțând numere din burtă sau din propria imaginație, ori e constrâns de un buget pe care altcineva l-a conceput, la fel de arbitrar sau la rândul lui sub constrângeri. Deci se începe să se facă ceva, dar deconectat de la nevoile reale, pentru că alea costă și până se aprobă asemenea cheltuieli, trece baba cu ciolaci. Asta e. Costel, ce împiedică de fapt statul să servească cetățenii cum servește un magazin pe clienții săi, de exemplu? Păi uite, a atins deja Alexandru răspunsul la punctul 1, cred, și cred că și la punctul 4. Cred că o problemă, cum spunea economistul liberal Ludwig von Mises, e o problemă de profituri și pierderi, de stimulente. Într-un magazin privat există profit și pierdere, la stat nu există profit și pierdere. Într-un magazin privat faci profit dacă, de exemplu, ai calitate, ai un mix bun de calitate-preț, ai calitate bună și ai preț mic. La fel, eviți pierderile sau chiar falimentul dacă ai calitate bună și un preț mic. Dacă nu se întâmplă asta, am zis, e posibil să ai pierderi și să chiar să dai faliment. Să ai costuri mai mari decât beneficii. E, la stat nu se întâmplă așa. Nu există stimulentele astea. La stat, întrucât banii vin din taxe, tu poți să primești poți să ai profit, poți să primești un buget maximizat, chiar dacă oferi o calitate slabă.
ba, situația e și mai perversă de atât. Ai și niște stimulente perverse, în sensul că dacă ai o secție de poliție care nu oferă servicii bune, e posibil ca în anul următor să-i crească bugetul. Deci nu să-i scadă, invers. Invers ca pe piață. La stat poți avea și situația în care să ai pierderi, deși oferi calitate. De exemplu, îți vine un tânăr reformist care îți optimizează niște servicii pe acolo și șefii să-l trimite la plimbare. Dacă optimizările, de exemplu, implică niște concedieri. Mă rog, tu ai interesul să ții oamenii acolo, îi folosești în campanie sau, mă rog, fie și te votează. Deci ideea e că ai pierderi chiar atunci când cineva îți face. Asta sunt cele două scenarii. Ai pierderi. Poți avea pierderi atunci când cineva face treabă bună și poți avea profit atunci când cineva face treabă proastă. Ei, în privat e exact invers. Ai profit când faci treabă bună, ai pierderi și când faci treabă proastă. E o chestie simplă. Problema asta cu imposibilitatea de a accesa un serviciu de stat și care între timp se epuizează nu e o caracteristică unică a sistemului românesc. Eram în Italia asta vară și din cauza boleșniței se introduseseră și ei niște măsuri pe temporare care se permanentizaseră, chiar dacă boleșnița când eram eu acolo era în plină remisie. Măsurile erau ca pentru orice, ca pentru locurile gratis de la plajă, administrate de diferite comunități locale, să faci o rezervare pe un site. Rezervările se deschideau cu 48 de ore înainte și dispăreau, evident, în câteva secunde, așa cum descrie și în articol. Mai pica și site-ul în apropierea orei de deschidere a rezervărilor. Practic, absolut din tot ce ni se povestește, cu presupusă mirare, jurnalistul de la Libertatea, se întâmpla și în acest microcosm al plajelor dintr-o mică zonă din Liguria. De ce? Pentru că asta este o caracteristică inerentă a produselor de stat. Ok, dar Italia e latină, putem să spunem, și e coruptă ca România. Am văzut eu în alte locuri cum sistemele de stat funcționează perfect, de exemplu în țările nordice, unde chiar merge. E bine, în domeniul privat avem deja popularizat triunghiul de management, de care s-a atins și Costel ceva mai devreme. Vă imaginați un triunghi și în fiecare dintre colțuri puneți una din următoarele calități: bun, ieftin și rapid. Realitatea ne-a arătat, deci istoric, că doar două din aceste calități pot fi atinse în același timp. Un produs bun și rapid nu va fi ieftin, un produs rapid și ieftin nu va fi bun și un produs bun și ieftin nu va fi rapid. Acest lucru se întâmplă în arena pieței comerciale, unde toată lumea e interesată să satisfacă la maxim dorințele clienților săi. E bine, atunci când vorbim de un serviciu de stat, vă puteți imagina că acel vârf care nu este acoperit crește exponențial. Prin urmare, dacă auziți de un serviciu informatic livrat de un stat care este și bun și rapid, puteți fi sigur că a costat cât un avion, dacă nu cumva cât o flotă întreagă de avioane. Și atâta vreme cât licitațiile de proiecte din România, componenta costului este cea care constrânge cel mai mult oferta, datorită legii, felului în care este scrisă legea licitațiilor publice, atunci puteți sta liniștiți că orice produs livrat va fi ori extraordinar de prost, ori extraordinar de încet, pentru că costul este, cum am spus, limitat. Și astfel că explicația pentru care IT-ul de stat mai mult stă se regăsește parțial în felul în care sunt bugetate și licitate aceste proiecte. Știu că pare contraintuitiv, dar poate că dacă am reduce mai mult din atribuțiile statului, atunci acesta n-ar mai avea nevoie de sisteme cu care să gestioneze tot felul de proiecte. Sisteme pentru care statul oricum va cheltui din banii furați de la cetățeni și care oricum vor realiza o treabă de mântuială. Uite, alea ale lui Ghiță, cum erau? România, am uitat cum se numea portalul ăla, România, nu știu cum, care a costat câteva milioane. Nu mai știu cum e. Da, e chestia, dar cu vreo 10 ani. Deci asta cu costurile scăzute a venit încoace, știi? Dar am impresia că ăla era...
Deci era pe invers, la alea era și lent, era și prost și era și scump. Ăla era probabil epitomul unui proiect de asta. Ai și varianta asta în care merg toate prost, sunt și scumpe și da, încet. Da, evident, există varianta asta. Ok. Dacă v-a părut ceva interesant din ce ați auzit, dați un like la video. Dacă credeți că altcineva ar avea de câștigat de pe urma ideilor expuse aici, atunci puteți, evident, face share, subscribe în cazul în care doriți să ne mai auziți și pe viitor. Și esențial, dacă aveți ceva de spus sau de corectat sau de ajustat, lăsați-ne un comentariu. Pentru Costel Stavarache, Alexandru Chiriac, eu am fost Valentin Berceanu, vă urăm libertate. E mai bună decât toate. La revedere.